eleva Liceului de Muzică Serghei Rachmaninov. Gaelia. Clasa profesorului Alexei Litvinov. Și vă rog să atrageți atenția cât de frumos răsună melodia și la acest инструмент контемпоран. Как все-таки необычно, когда музыку Баха могут исполнять на современных инструментах. Но это очень интересно и очень красиво. Invităm în scenă maestru Igor Iersac, dirijorul Orchestrei Simfonice la moment de cameră a Liceului de Muzică Serghei Rachmaninov, maestru din artă.